De ce avem cu toții acel un prieten lângă care pur și simplu nu ai voie să stai în clasă? Pentru că dacă stai lângă el, e practic un try not to laugh challenge, dar pe dificultate imposibilă. Stați amândoi acolo liniștiți, nu deranjați pe nimeni, când profesorul decide din senin să spună cea mai tristă, sfâșietoare poveste posibilă. Bunica mea de 85 de ani a căzut pe scări aseară și din păcate nu a supraviețuit. Te uiți în lateral la prietenul tău și el arată ca și cum cineva i-a băgat un balon de baschet pe gât. Tu încerci să te faci că nu-l vezi, dar pieptul tău vibrează ca o mașină de spălat stricată. Ochii îți curg ca Pacificul și scoți sunete de hienă posedată. Și știi foarte bine că dacă râzi, e bilet direct spre iad. Între timp, râsul lui Mut se adună în el ca o bombă nucleară. Și înainte să-ți dai seama, cel mai diabolic, sinistru hohot de râs răsună prin toată clasa. Și gata. Ați pierdut amândoi. Lacrimile vă curg pe față. Vă zguduiți ca și cum v-a lovit curentul. Încercați să vă calmați. Dar e prea târziu. Ridicați ochii și profesorul